Am făcut cam 25-30 de tratamente. Ok. Dar tu ai făcut și scurt durere, în timp scurt. Pe când ai făcut primul nivel? Da, am vrut să fiu pregătit pentru da, foarte bine. Da. De timp scurt, cam într-o lună am făcut toate. Într-o lună. Ok. Foarte eficient. Ok. Da, să ne povestești și la colegi cu ce tip de patologie ai. Sunt două cazuri care mi-au mai mult în minte. Eu lucrez pe ambulanță și am fost la o pacientă de 70 de ani care a căzut în casă și avea probabil o fractură de șold, nu-și putea mișca piciorul stâng, o durea cumplit. Și, bineînțeles, nu puteam să-i fac fiind pe ambulanță, să-i fac auriculă cu arce și așa. Și cât timp am așteptat să vină pompierii să o grămpesc călări cu targa, i-am făcut presopunctură, masaj pe fosa triunghiulară, unde prinde șelmân și șoldul. Și după 2 minute jumate a început să-i treacă durerea, după 3-4 minute nu mai avea deloc durere. Fractura în continuare. Da? Când am început să o mai mobilizăm, o mai durea, nu la fel ca înainte, dar să treacă durerea aceea cumplită pe țipare, ce și făcut. Este cea mai mare. Deci, pur și simplu doar cu presopunctură. Doar cu presopunctură. Doar cu presopunctură. Asta un caz. Un alt caz care mi-e foarte mult la suflet. Eram la sala de sport, la piscină. Mă rog, când să plec, era un domn 43 de ani care încerca să-și spună pantoful. El era în cârje și venea la piscină ca să se recupereze un pic medical, să poată să meargă mai bine. Avusese cancer, de la chimio rămăsese cu o necroză de cap femural și nu se putea mișca, durea cumplit, nu dormea noapte decât o jumătate de oră, ce zicea. Până la urmă, m-am colit un pic să-i spun, să nu-i spun. I-am spus până la urmă, am intrat un pic în vorbă cu el și i-am spus dacă aș putea să-l ajut să-i treacă durerea. Am fost destul de reticent, dar până la urmă l-am convins, i-am spus, dom'le, trece durerea pe loc. I-am pus, căutând cu electrostimulatorul și mai mult cu dureros, i-am pus doar 3 ASP-uri, i-am pus pe Schenman, i-am pus și pe puncturile de șold. Așa. După ce am pus să crească, l-am rugat să se ridice, deci el venise în cârje, efectiv, nu putea să meargă. L-am rugat să se ridice, a spus, mi-a trecut mai mult de jumătate durerea. După care l-am pus jos înapoi, i-am stimulat cam 15 secunde fiecare din ASP-uri cu stimulatorul, cât a suportat. L-am pus să se ridice și a zis că nu se poate, că a trecut complet durerea. Deci a rămas, mi-a zis, o să țin minte cuvintele astea, de unde a apărut Domnul? Deci i-a dispărut complet durerea. A doua zi la servici, un alt coleg, la fel, toți au probleme cu spatele, dar acolo au multe tratamente. Un coleg la fel îl durea șoldul și genunchiul. I-am pus aproximativ același tratament, tot în zona aia, Schenman și încă 2 puncte pe șold și numai spre genunchi. La fel i-a trecut durerea pe loc. Bineînțeles, lui a trecut fără stimulare. Am observat că la pacienții la care nu trece doar cu ASP-ul, dacă stimulezi electric, ultima formă de durere dispare atunci. Da. Și altele. Durere de dinți instantaneu care a trecut de la prima oară. Ai văzut și la dinți. Da, durere de trigeme în soția de la când am avut COVID luna trecută. A rămasese cu durere foarte puternică de dinți și era foarte reticent. A zis, nu pui bine. Dinți sau și energia facială? O durea foarte tare dinți și a început să ducă un pic spre ureche, așa. Și am pus doar punctul trigeme, cu arca. Și am întrebat-o. Și nu mi-a răspuns. Și am întrebat-o încă o dată. Nu mi-a răspuns. Și am zis, spune-mi, dar îți mai fac? Și a zis, nu se poate așa ceva. Asta mi-a spus, nu se poate așa ceva. I-a trecut durerea instantaneu. Mai rămânea să o durere surdă. I-am pus Schenman și în punct. S-a culcat după o oră, nu mai am Bravo. Ce vreau să vă zic că a fost o mare plăcere că am descoperit că și semințele de bacterii au efect extrem de bun și eu foloseam mai mult ASP-uri. Da. Și după ce am făcut practic aici, am încercat și cu semințe. Și într-adevăr răspunsul este la fel de bun. Și pe ce patologie mai multe? Musculozită de cap. Și am făcut și câteva terapii pentru dependențe, pentru fumat. Procentajul a fost cam din 4 pacienți, 3
au reușit să... E foarte bine, din 4-3. Da, dar nu știu ce, a patra persoană, cu toate că avea... Dar nu toți neapărat 100% de... Da. Dar oricum e foarte bine, din 4-3, bravo. Deci e bine, da? Super. Da, ok. Am vorbit cu doamna Alice și am aflat de la soția mea, Mariana, de treaba asta. Mi-a plăcut ideea, mai ales ce aveți acum. Psihiatru sunteți? Sunt psihiatru de 20 de ani. Și combinația asta, chiar că am încercat-o, am lucrat cum și dânsul de ambulanță și îmi place să fac combinația asta, să văd efectul. Mi-a plăcut conținutul, pentru asta am venit. Deci, rezultatele sunt foarte frumoase. Și în momentul în care, spre exemplu, la învățările ale mâinilor, am stimulat șemben, zona cervicală, umăr și degete, am avut reacții din partea pacientelor care au spus: Mariana, de când ne-ai umblat și la ureche, gata, s-a terminat. Și asta m-a dus să o fac. Deci am avut și ocazia, deci cu un singur tratament să ai un... Da, asta se întâmplă, dacă ați făcut mai multă practică, nu se întâmplă la toți, ar fi frumos, dar se întâmplă și calcularea că faci un singur tratament și rezolvă problema. Asta e mai rar, dar se întâmplă și asta. Și au avut ocazia să vede acest lucru. Cam asta ar fi notabil, știu. Asta pe cel mai eclatant, așa, cel mai... Mulțumesc. Dumneavoastră? Eu am lucrat mai mult cu acea filiformă decât cu ASP-ul. Oamenii sunt mai reticenți la lăsatul acelor. Am lucrat și cu semințe, dar cu copiii mai mult. Cu fiica mea principal, deocamdată. Am avut rezultate pe partea de anxietate, depresie, am tratat amenoree în 4 ședințe, dureri de umeri, de spate, lumbar, cervical. Tu ai avut timp mult, oricum, de când ai făcut... Da, de anul trecut, la sfârșitul noiembrie. Dar am început de prin decembrie cât am făcut. Și au fost rezultate, chiar au fost. Oamenii sunt super încântați de cât de repede se simt mai bine și am tot avut. Chiar și o durere, cum zicea doamna, că nu se simte de la prima ședință. Am avut o doamnă cu o durere în zona lumbară de vreo 2 ani și de la prima ședință, după 10 minute cu acele mi-a zis că nu mai doare. Era efectiv șocată. Zice, cum? După 2 ani și mi-a dispărut durerea. Deci funcționează. Da. Da. Cam asta este. Mulțumesc. Dumneavoastră? Mie mi-a fost teamă să pun semi-permanente, dar mi-a fost teamă pentru că am avut, cum să spun, m-au barat fetele cărora le fac terapie, au spus că nu vor acest nicio formă. Dar am lucrat manual și cu semințe cât am avut. După aceea n-am mai făcut mai mult. În orice caz, rezultate am avut destul de bune. Am avut o persoană care se lovise foarte tare, a căzut și se lovise foarte tare, a cocis, avea dureri foarte puternice și i-a trecut durerea instantaneu. Așa, pentru durerile cronice am tot adăugat și aceasta pe lângă ce fac eu și rezultatele sunt foarte bune. Chiar îmi place foarte tare. Și nepoata mea, care are o hernie de disc lumbară destul de veche, cu dureri groaznice, deci leșinat. De la primul ASP a zis, nu știu ce s-a întâmplat, deci pe mine nu mai mă doare. Pe lângă asta, unde dai și unde crapă, i s-a reglat și tranzitul. Fiind probabil la zona corespondentă, am scăzut tensiunea arterială, am făcut sângerarea apexului. Ai văzut cum se vede repede? Foarte repede, imediat. Am mai făcut la cineva care era după COVID și avea sângele îngroșat. Și că s-a simțit extraordinar după. În general, chestii pe coloană, dureri. Pe depresie. Aveam o domnișoară care venea tot timpul
în depresie. Și zic, hai să încerc să te ajut într-un fel. Și a doua zi m-a sunat și nu știu ce mi-ai făcut, că zice, mă simt așa de bine, m-am trezit de dimineață, sunt voie, așa și în continuare e foarte bine. Foarte bine. Am lucrat și pe mei acasă, le-am zăpăcit cu semințele. Așa și pe mine, și pe ochi, și pe coloană, și pe... Așa. E minunat, e wow. Și abia aștept să văd continuarea. Felicitări. Și mulțumim. Mulțumesc eu. Dumneavoastră? Eu am lucrat foarte mult cu semințele. Data trecută, nu știu de ce, am cumpărat câteva cutii. ASP-urile mi s-au terminat și am experimentat cu semințe. Am avut rezultate extraordinare. Bine, mă bucur că toți ați reușit să puneți în practică și, cum ați văzut, rezultatele sunt extraordinare și, în plus, deci, putem să acționăm pe foarte multe niveluri, nu? Cum ați văzut, de la aparatul gastrointestinal, musculoscheletal, dependențe, cum vom vorbi la acest nivelul 2, sfera psihică, endocrină, ea tratat amenoree, ea deja a făcut nivelul 2 online. Dar veți vedea că doar folosindu-le de această urechea, putem să avem acces la un acces la tratarea multe patologii și la și o acțiune directă deasupra, nu doar partea fizică a corpului, dar chiar și pe partea funcțională. Okay? Și atunci asta va fi mai specific tematica de nivelul 2.